Știi ce e cel mai greu de acceptat într-o relație care doare? Că nu începe cu partenerul tău. Începe mult mai devreme, în copilărie. Felul în care ai fost văzută, auzită, protejată sau, dimpotrivă, ignorată, criticată, responsabilizată prea devreme. Se reactivează exact în relația de cuplu. De aceea tragi indisponibil emoțional. De aceea îți e frică de abandon. De aceea lupți, controlezi sau te pierzi pe tine. Nu pentru că e ceva în regulă cu tine, ci pentru că rănile caută vindecare. Pe 30 ianuarie vorbim exact despre asta. Gratuit în webinar. Linkul este în bio. Vino dacă simți că e timpul să rup cercul.